Ce ai făcut Google? Nimic. Atunci? Atunci ce? Nimic. Nimic. Ce? Uite așa. Pe ce? Cum nimic? N-are. Cum așa? Cum că e bună? Dragi pe ea. E un pic cam strâmbă, dar... N-are pe dreapta. E un pic cam strâmbă, dar n-are nimic. Ce vorbești, mă? Doar strâmbă, nu? Ce vorbești, mă? Zi drept. E și căpat. Doar strâmbă, Google, nu? Nimic. Tu ești întreg la cap, nu s-a dus dracu pe măta de prost.